Dedicație pentru Andrei originală, mâncăm în fața ta că ți-e place să mănânci. Că am văzut că mănânci în continuu, să-mi bag pula. Ăia nu mâncau, tu mâncai. Uite că mi-am dat spermă porc. Așa. Lăptic de la țâța vaci. Cum le place la nebunii pulii care sunt tipăriți cu poezii. Vrem lăptic. Las lăptic. Cred că doar voi bezi lăptic? Uite, beau și eu lăptic. Uite că nu mi se face gras. Dar la voi vi se face grasul la orice. Hai că ni se face grasă ca să... O să meargă oamenii cu voi până... Li se face și lor greață până la urmă. Păi ne suntem bolnavi. Păi și care e problema la ei, la alții? Că sunt voi bolnavi? Aveți specialiști care se ocupe de voi. Atâta. Păi, aha, mișto. Nebunii pulii proști. Olu, cum ne zice proști? Da, sunt câteva genii printre voi, dar restul sunteți proști. Păi cum? Da, sunteți proști. Nasul că sunteți proști. Bă, eu nu zic că nu v-aș considera și nu v-aș vedea ca oameni. Dar sunteți proști. Dar rău, să-mi bag pula. Face facultate de 4 ani de limba germană și nu înveți. Aulă, cât de nasol. Alții învață 2-3 săptămâni să-mi bag pula. Dacă vrei să știi. Prostul pui. Sau proasta pui. De fapt zic proasta pui prea mult. Că tu de fapt ești una virgină. De fapt n-ai cum să fii altă. Ia uite, bag aici. O da. Las cum am numit virgină. Mică în direct în conserv. Pula. Mă îngraș, mă fac ca Andreea așa, mă fac. Pup, pup, pup. S-a arătat așa. Ce trecut de curare aia, mă, să-mi bag pula. Mie-mi plac femeile cu curul mai mare. Că așa arată femeile normale, au curul mai mare. Normal că nasc și alea. Au centru de greutate. Altfel, e puțin corpul schimbat. Aia are curul mic. Dar e așa, o căpățână. Pop, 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 pop. E aberație genetică, să-mi bag pula. Și alea înalte. Câteodată unele are un curul mai mic. Dar totuși au curul cât de cât mai mare decât la bărbați. Că e normal. Și nouă ce ne place? Ne place curul lor. Ne uitam, mamă, ce cur mișto are. Asta e. Așa suntem atrași. Păi, eu sunt aia mișto. Și prin ce te reprezint? Până... Că știu limba aia.
Mamă, ce i-a tras-o aia pula. Uite că eu știu limba ta mai mișto. Decât știi tu limba mea. Bravo, fata. Hai, rămas stâmpit. Eu am întrebat-o pe aia. Bă, tu ești de aici, de pula mea? Hai, mai ești nu. Oh! Bineînțeles că mi-e tot gagica. Eu m-am prins. Cred că venea de undeva de România cu familia. A vorbit limba română în familie, dar ce admira la ea, că avea chiar accentul la perfecție. Asta arăta că era inteligent. Pentru că putea să aibă un accent mai nasol. Să vorbească limba română de să. Păi ce faci, fată? Păi să nemțoai. Dă-i șlag pula mea. Bă, oi fi tu, da, ce dracu. Și mai venise cu niște doi șlag pe acolo, care ea nu știau, da. Am putut comunica cu ei. Cu nebunii pulii nu se poate. Ăștia e supărați. Ea nu era supărat să-mi bat pula. N-aveam nicio treabă. Ăștia e supărați tot timpul. Că vrem pensii mari. Bine. Bă, până la urmă, societatea poate să vi le ofere, dar trebuie să oferiți și voi ceva. Păi, ce? Păi sunteți prăști. Ca să faceți o chestie, trebuie să fie o chestie. Bă, suntem prosti? Da. Aolo, ne-ai jignit. Nu vă jignesc. Chiar sunteți. Dacă n-ați fi proști și vă zic proști, atunci e jignire. Da, sunteți proști. Uă. E, uă. Nu zic ură, pula mea. Proști. Proști pule. Și familie vă să știu că sunt proști. Păi cum? Păi... Nasol. Ați ieșit la căpățână, nasol. Păi cum? Da, proști. Uite, Andreea Fulei, că eu mănânc mai mult ca tine, dar... Nu sunt așa. Pop, pop, mo. Ah, am fost la poliție. M-a făcut poliția că nu știu ce pula mea am făcut. Se ține unul de mine că mama a dat telefon și la poliție. Eram putut. E plictisit. Asta e. Îi trebuie acțiunea. Și vrea și el o reacțiune ceva. Andreea Pui. Po.